Chupa de copa! Nu mai ne-am ca să o punem poziția. Faci crianții, faci crianții! Nu omorâ volan, nu mai lasă să trăiască! Ai ajuns la troliu! Troliu, mă! Dai! Ușor, hai! Dai și la rol! Dai și la rol! Stop! Slăbești! Slăbești! Da, 100 de puncte. Lari, ai auzit? 100 de puncte penalizare. Dă drumul la troliu! Ai... Lari, ai porți. Ai porți. Nu mai porți. Toate sport pe care scrie GPC Auto. Ești pe culoarea galben la Open azi. Eu mă uitam după benzi albe. Ce dragă, mă, că n-am... Deci, hai, nu mai port. Deci poți să-i facă, nu-i problemă. Dai la rol! Dai la rol! Și la rol și la troliu! Și la troliu! Stop, stop! Dai numai la troliu! Dai numai la troliu! Dai la rot ușor! Up! Și eu am fost aici. Da? Toți, a? Dai așa, lasă-l Mai jos se mai... Asta, aici? Hai! Da, da. La nivel de Open și pe șmecherie, adică... E, o gaură, da. Are, da, ce trebuie totul, să... dar e cât mai fin. N-a rupt niciunul, n-a pățit nimic. Vezi că nu iese iar pe casa asta. 2-10, 2-10. Mă auzi? Comunică. Răzvan, știi de unde se blochează asta să nu mai iasă? Nu. Păi ea n-are voie să iasă. E stricată dacă iese. N-are voie să iasă. Hai! Bă, 1-4-0. Ușor! Hai, te referi 8-3. De ce e 1-4-0? Nu, Lari la extrem s-a mutat azi pe Open. Ia dreapta! E Schneider, da, Schneider. Dă înapoi! Dă înapoi! Atât prea mult! Hai, dă eu drumul la vale! Hai! Uite la mine! Dă-i bătaia așa, hai! Că mai era niște bandă pe care că mai găsiți niște bandă. Hai! Tato! Prea mult! Hop! Dă înapoi! Ușor și ia-ti volan încolo! Gata! Ia-ti volan încolo! Confirmăm comunicările ca să știe toată lumea că am
Acolo, băga mea și pula de golan! Hai! Hai, lasă! Nu fac ce număr aveți până la urmă? Hai! Hai! Hai, Naidere, nu face de râs. Abrațile Răzvan, să zici mie că rogovește despre Oleg, că nu știu. Așa, hai, hai, hai! Bravo, Schneider, bravo! Hai, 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 hai! Hai, hai, hai! Hei, te uiți la mine, încolo! Hei, uite tu! Dă-i înapoi! Am înțeles. Da, dar stai un pic în spate ca să se vede toată. Da, foarte încet. Foarte încet, da? Stai un pic în spate. Au trecut pe la Ravenna unde se joc cu mare spectacol și erau întregi. Nu știu după de ce se rup. Habar nu. Dar când ai dai și de bola, Schneider în stânga. Știu, știu, hai că e în spate. E spectacol total aici la Ravenna. Joc cu joc. Dar lasă blocantul față. Da? Haide, haide. Să poți să ghirezi. Hai. Bă, mă, să satisfăcăm, mă, frate. Și încearcă să ghirezi. Dai, dai. E gata, ai inventat. Frumos!